Știai că maiașii urmăreau mișcările lui Venus cu o precizie uimitoare? În timp ce în Europa Evului Mediu astronomia era rudimentară, civilizația maiașă calculase ciclul complet al lui Venus cu doar câteva secunde eroare. Cum au reușit? Cunoaștere ancestrală sau influențe necunoscute? Află mai multe în acest video. Ce secrete ascunde Codexul Dresda? Acest manuscris vechi de sute de ani conține calcule astronomice, profeții și ritualuri sacre. Dar oare toate simbolurile au fost descifrate? Unii cercetători cred că acest codex ar putea ascunde mesaje pe care omenirea încă nu le-a înțeles complet. Legenda lui Kukulkan, șarpele cu pene, este una dintre cele mai fascinante din mitologia maiașă. Acest zeu era legat de cunoașterea supremă și ciclurile astrale. Dar unii spun că nu era doar un mit, ci o descriere codificată a unei entități care a vizitat maiașii în trecutul îndepărtat. Tu ce crezi? Imaginează-ți o noapte senină în jungla maiașă, cu un templu antic scăldat în lumina stelelor. Maiașii credeau că cerul era o hartă a destinului și își aliniau piramidele cu constelațiile. Dar cum știau ei să facă acest lucru cu o precizie uluitoare, fără tehnologia modernă? Ritualurile maiașe nu erau doar simple ceremonii, ci conexiuni sacre cu universul. În fiecare dimineață preoții ofereau ofrande zeilor pentru a menține echilibrul cosmic. Însă unele ritualuri implicau și sacrificii. Erau acestea necesare sau un secret ascuns al unei civilizații avansate? Există dovezi că maiașii ar fi avut legături cu o civilizație pierdută? Unele structuri și simboluri descoperite în America Centrală seamănă izbitor cu cele din Egipt și Mesopotamia. Coincidență sau rămășițele unei cunoașteri ancestrale globale? Maiașii erau maestri ai matematicii și astronomiei. Ei au dezvoltat unul dintre cele mai precise calendare din istorie, iar Codexul Dresda conține calcule complexe despre eclipse și cicluri planetare. Cum au reușit să atingă un asemenea nivel de cunoaștere? Unii cercetători cred că Codexul Dresda conține mesaje ascunse. Pe lângă tabelele astronomice, anumite simboluri par a fi coduri ce nu au fost încă descifrate. Ar putea acest manuscris să ascundă adevăruri pierdute ale omenirii?